Cumpără jocurile tale preferate la un preț mai bun de pe G2A, link în descriere. Salutare tuturor, numele meu este Flash și bine v-am găsit la un nou episod de Poliția CSGO pe Dust 2. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă n-ați făcut asta deja. E cineva care nu este abonat? Hai să-l vedem pe domnul de sus pe care face aici un kill frumosel în lower, care putea fi făcut la sunet. Pac, pac. Moare aici pe short, a dat n-a sunat cu omul. Hai să vedem. Deci un singur kill, runda trecută are 18-5. Se pare că a fost toxic și a primit mut din start, așa. Nu știu dacă ați văzut, avem aici în spate un Kyozdan de gaming. Kyozdan, nu Kyozdan, care va ajunge la Teodor și o să-l felicit și în acest episod pe Teodor, că este cel mai activ om de pe chatul streamului. Facem stream în fiecare seară, de ani de zile, vă aștept și pe voi pe canal, pe live-uri, dacă nu știați că fac stream. Îmi pare rău că n-a ajuns informația și la voi. Ok, se bate sus cu Scara, se bate jos cu CT-ul și ăștia sunt ultimii doi jucători, îi știe pe ambii. Bun, a tras până a golit arma. Hai să vedem, rămâne și ortul cu AVP și cel din CT s-a retras. Bun. El tot apasă aici. Dar aruncă Glock-ul pe short. Chestia asta ne-ar putea spune că știe că a rămas acolo jucătorul. Credeți că știe mai mult decât trebuie de unul de suspect? Hmm? Ce spuneți? Are mai multe informații decât cele necesare? Aveți reducere la orice comandă pe PC Garage cu codul OneFlash, adică fix numele canalului. E posibil. Hai să vedem. Stă și ține. Ține ușurel. Ține așa frunșel. Ok, oarecum s-a speriat de Rattle. Din reacția lui eu asta îmi dau seama că s-a speriat un pic. Și încearcă să se ducă pe lamă, să facă acolo strafe, probabil vrea să facă b-hop, să dea lamă, dar nu... nu i-a ieșit. A ieșit jucătorul pe el și l-a bătut. Bun, hai să ne dă smoke-ul. Dă smoke-ul la B și pleacă iar. Pleacă pe lower, dă grenadă pe scurt. Boi, sunt fericit că nu e cu capul în jos. Și poate că astăzi nu o să avem maraton de vizionat podele pe toate mapele de pe CSGO. Cine știe, sper să fie bine și următorul suspect din episod. Ce spuneți, o să fie cu capul în jos sau nu? Puneți pauză acum. Fiți atenți, puneți pauză. Nu găsesc cursorul, că aș vrea și eu să pun pauză. Puneți pauză. Ia uite cum l-am prins pe domnul Sas, pe cum arunca el flash-ul, chestii. Smoke-ul, pardon. Spuneți în comentarii dacă credeți că următorul suspect din acest episod va avea viziune pe podea, ca să-i spunem așa. Am găsit încă o denumire codului. Incredibil. L-a văzut pe ăla la butoaie, nu? Se bagă pe lângă perete. S-a uitat ușor spre CT. Aici a văzut că pățâna a văzut, da? Și trage un pic. Dă un molly care nu cred că o să-l atingă pe clips deloc. Și vrea să-i dea lamă, îi dă lamă, mă, îi dă lamă. Și mai e un jucător pe mid, a aflat și la cu el. Și și-a luat-o de suspect. Bun, hai să vedem mai departe. Momentan, nu știu ce să zic despre el. Din movement, ne-am putea da seama că nu e silver sau ceva. Ok, am mai făcut încă un kill. Dacă are căști, toate fazele până acum sunt mega posibile. Am murit și de atâtea ori. Nu cred că se pune problema de vreun cod sau ceva. Dar în fine, hai să vedem mai departe. Mă dă un flash total aiurea după poartă. Se bagă super tare pe lung. Cam prea cu încredere s-a băgat simplu. Face un kill. Prea multă încredere. Prea multă încredere aici. Aici știa care om pușat. Putea să-i dea info al lui din spate, din lung, dacă l-a auzit pe Husky că s-a dus... Nu, pe Snake, pardon, că s-a dus... Ce? Escalador la Overwatch? Opa! Aici iarăși, parcă prea cu încredere se duce pe ei. Și aici a ieșit teroristul, a tras el. Primul, mai contează, hai să vedem mai departe. Flash-ul în mână, vedeți? No, nu e ok. Nu e ok deloc. Știe pe ăsta aici? Nu e ok. Nu e ok cum pușează. Cred că am zis nu e ok de 100 de ori.
Aici a verificat, cică. Ok, face kill-ul. La început... Sincer să fiu, am văzut la început de demo că a făcut puțin buhop. După mi s-a părut că joacă normal, dar că are un rank un pic mai mare, ceva de genul ăsta. Iar acum la fazele astea, unde merge el atât de la sigur... Aici unde trage la pastilă, mi se pare că trage efectiv la mișto. Mi se pare că trage efectiv la mișto, nu... Mi se pare că trage așa de fațadă, de formă. Doar ca să-mi lase impresia că are ceva. S-a dat flash. Ia așa flash. De aim... Nu mi se pare că are aim. Transferul ăla... Putea să-l facă super bine și fără aim. Acum depinde dacă el e foarte noob. Poate să-l ajute aim-ul. Și iarăși se duce cu grenadă. Nu mai dă nimic. Vedeți? Ținta jos acolo, da? Ia uite-l. Da. Te-ai dus, prietenaș. Te-ai dus. Te-ai dus. Te-ai dus. Te-ai dus. I-a dat lamă. Mamă, ce era să ne păcălească, mă. Ce era să ne păcălească. Nu să-i dau de aim. Cel puțin, nu știu, pe mine nu mă... Nu mi s-a părut ceva ieșit din comun la capitolul aim, dar de all, la final, a dat-o cu bățul în baltă, a început să dea urât rău de tot cu all-ul ăla. Și vreau să-mi spuneți și părerea voastră în secțiunea de comentarii, că e foarte important să vă spuneți părerea, că poate păcălim și noi algoritmul. Știți ce zic? Schemă, manevră. Hai să-i dăm submit verdict și să mergem la următorul suspect. Și suspectul numărul 2, pe Miraj. A zis cineva că o să fie capul în jos. Dați că s-a trezit. S-a trezit de suspect. Era un pic cu... Mamă, dar și adversarii. Mai, da capul meu. Ce se întâmplă aici, domnule? Se întâmplă o luptă între niște codați. Zebra și el folosește automată și trage prin pereți și chestii și... Mamă, mamă, niște bunny hop. Ma, ce se joacă. Se joacă gaming aici, băieți. Nu, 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 nu putem să ne uităm. Se joacă prea mult gaming și nu... Au scaune RGB, băieții. De scaune de gaming RGB cu luminițe, cu birou RGB. Păi n-a făcut nimeni până acum birou RGB, cred. Bine, eu mi-am făcut DIY birou RGB. Dar... nu cred că se pune. Cred că am dat idei în episodul ăsta. Gata, am inspirat vreun brand din ăsta de periferice să facă birou RGB cu luminițe, cu blat direct, bam... Curcubeu, toate culorile, chestii și când o să-ți iei un birou de la... Așa o să joci ca de suspect. Serios? Hai la următorul. Și am ajuns unde credeți, tot pe Miraj, dar de data asta nu cu capul în jos. Player Sonar, ia să vedem, Sonar este colegului de suspect, nu de suspect, care a primit reporturi. Ok. Două kill-uri cu AVP-ul, iese pe under. Ca și cum a știut că au omorât toți oamenii de pe top mid, nu? Oarecum, mai face încă un kill pe under, verifică la scaun. Mamă, am intrat direct așa în acțiune. Acțiunea cine? Eu acum îmi dau seama că am făcut cu deschem toate pac, toate demo-urile. Astea. Bucuria voastră. Ați mai văzut tastatura încă o dată? Știu că vă place, că mulți îmi spuneți pe stream că vă place tastatura. Nu știu că dați un like că avem deschem. N-am văzut. Aie. Am ocupat ecranul degeaba, dar nu mai contează. O să lăsăm așa. Bun. Stai aici la B, domnul de suspect, și așteaptă. Hai să ne mai dăm o dată la scor. 7-1, 3, 3 kill-uri făcute runda asta. A avut 4 kill-uri la început. Mai face aici încă un kill. Aici nu s-a văzut kill-ul, dar tare am impresia că a fost un kill foarte dubios. Bun, hai să iem cu 4x, să vedem ce mai face în continuare. Tot cu AVP-ul a rămas, tot cu AVP-ul. USP, full buy, armură, tot, diffuser. Tot pe el. Lasă pe colegul lui pe window și el pleacă către B. La B sparge lemnul și se întoarce pentru că se intră pe A, nu știu dacă a primit info sau s-a dus doar așa la mișto la B. Ok, și mai are 2 oameni împalat, ultimii 2, dă o grenadă, împalat, dă un flash. Ok, toată atenția lui e pe la palat, acum se duce către rampă, deși știe că teroristul e în buza palatului aici, spre site. Nu, aici la rampă n-a fost, nu s-a dus cu ținta spre palat, nu s-a dus cu ideea deloc că ar putea fi omul să se întoarcă din palat spre bază sau ceva. Bun, hai să ne iese iar pe mid. Ok. De incendiară pe top mid. Și sare la under.
Data asta a înaintat un pic. Mamă, ținta pe piept, pe burtă și dă cap. Hai să vedem mai departe. Da, vedeți cât de lejer stă aici? Nu, n-are frică că e cineva în apartamente sau nu. Nici o frică, zero frică. A pușat și al lui. Da, a pușat abia acum, gen. El are bomba și o ține. Ia să vedem. Oamenii sunt pe mici și pe short, de la Tero. Stă aici, în continuare. Cred că l-a văzut, cred că i-a văzut călcâiul sau ceva că a sărit unul în două. Ok, face kill-ul. Și mai rămâne omul din Leather. În Leather cred că era. În fine, mai departe. Ia. Aici a sărit, da, dar deschizând ținta direct. N-a mai făcut pași în față sau ceva de genul ăsta. Aha. Știa el că e cineva la B, putea fi și info. Dar prea îi căutăm scuze, prea îi caut scuze lui de suspect. Nu, nu merită, nu merită. Bun, hai să vedem mai departe. Se duce înapoi către conector și către A. A? Aha. Direct la palat acolo. Ultimul om e pe rampă, el dă smoke la conector. S-a uitat la rampă? Nu, nu-l știa, nu-l știa, nu-l știa. Nu-l știa pe ăsta din rampă. Nu-l știa, domne, dacă nu-l știa. Hai să vedem. Un pic prefire. Și nu cred că e de la demo, că e pe 32 de ticuri. Este la sigur. Mai face un kill. Acolo la smoke. Și nu e chiar atât de easy. Știa că mai e un om după cutii. Na, are prea multe informații omul. Are prea multe informații omul și ținta la AVP, ați văzut că a mai sărit din când în când. Trebuie să ne hotărâm repede, repede pe un verdict. Că momentan nu sunt cam nehotărât așa. A pușat cu mare încredere Under-ul. Mai face încă un kill. Și s-au dus toți. S-au dus să ia ronda. Hai să vedem mai departe, sper că nu se termină chiar atât de repede demo, că vreau să mai vedem faze. Ok, dă grenadă, top mid, ia. Dă grenada. Dă și molly. Ok. Cum vine om, pune ținta în dreapta. Deci el până acum n-a pus ținta în dreapta, da? Nu e dovadă de all. Cât e smoke-ul ăla acolo, putea oricând să-i se bage omul din top mid după cutie. Fix aici unde e, nu știu dacă vedeți mouse-ul meu, se vede că pâlpâie un pic pe ecran. Fix aici unde e domnul Dunky, da? Putea să-i vină mult mai devreme om. El a ținut în continuare smoke-ul când a venit Dunky la cutie. A pus și, mă rog, a ieșit cu ținta aici în dreapta, da? Puțin dubios, nu? Nu știu, zic și eu, după logica mea. E cam o lică. Hai să vedem mai departe. Ține la B. Dar nici suspectul ăsta nu e ceva. Nu e silver. E un rank mediu, cred. E ceva rank mediu. Nici cel mai bun rank. Aici pregătit. Pregătit să iasă la aici. Iarăși prefire direct pe capul lui. Da, s-a dus sigur pe poziție. Nu o să-i dau de aim. Deși pe AVP s-a văzut acolo cum s-a văzut vreo două kill-uri dubioase. Nu o să-i dau pentru două kill-uri, că na, să zicem că nu sunt suficiente dovezile. Dar de all, eu o să-i bifez de all și vreau să-mi spuneți și voi în comentarii dacă vi se pare și vouă că are o lică. Ce spuneți? Vreau să-mi spuneți acolo suspectul 1 și suspectul 3, că la suspectul 2 era evidentă treaba. Dacă v-a plăcut acest episod, dați un like, abonați-vă, apăsați pe clopoțel, dați un follow pe Insta, OneFlash cu 0, aveți reducere pe PC Garage cu codul OneFlash la orice comandă, s-ar putea câteva zile să nu meargă, că am văzut că nu mai merge opțiunea aia de voucher de pe site, nu știu, ar trebui să se repare toată treaba și să meargă din nou. Sper și o zi cât mai bună în continuare, ne vedem diseară pe live sau ne revedem sau mâine în episodul de la 10 dimineața. V-am pat pe toți, pa, pa!